Și bine v-am regăsit la un nou car vlog. Astăzi suntem cu o nouă mașină, cu mașina unui vechi al meu. Și mi-a dat așa la o tură că să tot lăuda că e puternică mașina, că eu am înțeles să vedem ce face mașina asta. Bine, că am văzut că se duce, dar atunci coverul meu să un alt defect ca să ajungă mașina așa de puteți să vă dați seama cum se duce mașina. E o mașină cu 300 de cai, 200 de Nm, motor de 2.3, cu o așa mașină, motor de 2.3, nici Mustangul meu are 2.3. Am și un Mustang care o țin la cealaltă casa mea. Și da. Taxi! Aoleu, nu mă lasă ăștia cu taxiul lor. De unde știu ăștia că ăsta taxi? Așa. Măi, bobiță. Ce faci? Așa și intrăm repede până în casă. Taxi! Cu morți în mate de femeie. Să dau un pic de apă. Taxi! Și da. Pus moarte, mati, fă. Eu filmez acum și tu strigi după taxiuri. Că e asta bobiță, că în spatele mașinii. Să mordă, nu știu ca. Hai, drept. N-am mașina de taxi acum, de unde dracu ăsta că ce flacără i-a dat. Să vedem și că mai avem 300 de kilometri, nu ne ajung gaz. 300 de kilometri, ce dracu. Mamă, ce fuge mașinuța asta. Și varul meu și-a luat mașina după a mea și a făcut-o și a colantat-o la fel ca mașina mea. Alo. Așa trebuie să mă dau jos să plătesc. Sunt aici. Sărmâna la 3. Mulțumesc. Așa. Plecăm cu roatele aici. Nu mai semnalizez.
Care dracu de rival? Mamă, era să mă rupea vorba pe genunchi. Ca să zic așa. Uitați-vă doar la turometru complet. Și la ăla de crește viteza. La vitezometru și la turometru, să vă uitați. Doar în bord. Așa, parcă mai așa, e așa liniște încă mine să pornesc. Să pornim. Nu și mine să pornesc mașina la câtă liniște e. Hai cam parcă așa. Uite ce frumoasă e. Era mai nu știu dacă aveam ăstea două tobe pe mișcări, dar nu. Ca la Golf 5 trebuie să aibă. Hai să o împingem așa. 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 Ce frumoasă e Golful ăsta. Ce frumoasă Golful ăsta e moarte. Hai să mergem. Normal că eu am mască pentru coronavirus. Și da. Dacă mai aici la un fotel. Haideți, bă. Radio-ul ăsta. Dar nu mai găsesc. Asta. A sărit un buton de la radio și nu pot să-l iau. Îl tot caut și mecanică să-mi pună, dar nu găsesc. Cred că o să pun o manipele ceva, un buton. Ca să nu știu și aici la mic. Asta un pic. Că mâncăm la mic. Mai dansăm un pic că mâncăm la mic. Zumbim un pic. Și intrăm un mic. Suruna. Doresc un mic puișor și un combo. Un Mac puișor și un ciopor de cartofi mare. Așa. Mulțumesc. O zi bună. Gata, am și mâncat. Să mergem. Mai bine mergeam pe la Main Drive. Trecem pe aici. Luăm golfulețul. Dăm cu spatele ca să ne întoarcem. Așa, mergem. Și cred că aici vom încheia și car vlogul. O zi bună să aveți, pa!